Mare parte din suma respectivă, cei 293.000 de lei a Vestpetrol de rafinare, mare parte din suma aia acolo îi avem o adresă de la executorul judecătoresc prin care nu-i de acord cu debitul calculat de noi și practic va trebui să mergem, va urma un proces în care noi trebuie să ne susținem punctul de vedere și să accepte masa ca și datorie suma respectivă, după care să o recuperăm. În prima fază să recunoască suma, fiind o sumă foarte mare, plus că aproximativ 10 miliarde de recuperat, ar trebui transferat ce se poate, ce nu-i solvabil să se transforme în amenzi de zile muncă, nu știu, să se ducă executările până în capăt, ca să recuperăm o parte din... Și dacă nu acceptă? Cine a calculat sumele? Programul ăsta, dacă a avut și... Și atunci, cum poate el să nu fie, dacă iară obții sumele, cum să nu fie de acord? Are dreptul omul. Are dreptul omul să conteste, procedura îi se duce la camera. Da, o și făcut. Deci prin el practic nu el mai conduce firma. E delegat un administrator judiciar care Bine că construiește. care nu-i de acord cu suma pe care noi am comunicat, cu notificarea noastră de plată. Următoarele pase la camera unde se dezbate falimentul lui și procedura de juridică, trebuie să depunem o acțiune prin care să introducem... Ne-am grăbit și noi cu unificarea lor. Foarte tare ne-am grăbit. Ne-am grăbit. Puteam să dăm și noi pas până cu ăsta, nu? Dacă era pentru cineva, pentru cioban, nu dă el. Spun eu. Domnul Malisa, deci nu aveți voie ca să ne Am înțeles, scuză-mă. La urmă, să discutăm orice probleme. La diverse. Lăsați să parcurgem ordinea de zi. El deja construiește acum. Da. Ne-am grăbit să zicem, el de refuz să ne plătea. Eu nu știu, am vorbit. Vă rog să mă scuzați dacă ăsta. Da. Are legătură cu una cu alta. Bine, pentru dacă nu are... O să mai fie O el. să nu aibă legătură una cu alta. Deci noi, el nu plătește nimic și el construiește. Lui cine îi dă autorizații de construcție? Deci, momentan nu are autorizație construire. Dacă construiește pe forma lui, nu are autorizație de construcție emisă de Primăria Comunei Apateu. Dacă construiește, o face Dar trebuie să nu opriți. Dacă responsabilitatea iar lui. ăsta, Primăria Comunei Apateu, dacă știi că construiește, trebuie să meargă să-l soneze. Domnule, nu construiește nimic, că n-ai autorizație. Sau dă-i amendă încă atâta sumă cât are acolo. Deci, situația nu s-a și pentru că el a intrat în procedură de faliment, care nu știm cum s-a soluționat. Faliment. El construiește într-o lepădie și în faliment. Dar știți? Dar poate construiește cu altă firmă. Nu știm cine e beneficiarul real. Nu contează că are autorizație, nu are Dar autorizație. construiește? Da, sigur că da. Construiește sau dărâmă? Bă, Ori una, ori alta. eu să aici cu ăsta. Nu, dar nu Uite să fiți, domnule, cum? Eu să fac să îi spun lui să nu construiască. Bun, gata. Voi pe pârghile legale. Da, peste din nou, să se analizează dacă construiește. Dacă construiește, dacă suportabil. Aici e vorba de accentul Consiliului Local pentru a fi asistați de un avocat într-un proces pe care o să integrăm pentru a mai multe, nu numai ăsta, mai multe, pentru a recupera niște creanțe. Nu are legătură cu persoana, cine îi, pot să fiu eu, altul, nu știu. S-ar putea să 10 milioane și mai mult. E vorba de niște bani, e vorba. S-ar putea și să nu le recuperăm. Se poate și treaba asta. Asta e instanța va instanța va stabili. Bine că omul de rând își plătește impozitul și... Ce avocat mai angajat? Aveți jurisul primăriei, aveți secretarul primăriei. Ce te-au angajat? Domnul președinte, dă-vă la ordinea de zi, când ajungem la punctul ăla. Bine, măcar să nu uităm despre ce vorbim. Dar nu avem voie să vorbim așa. Bine, nu mai vorbim, am discutat, votăm procesul verbal de la ședința următoare. La ce mereu? Da, la următoare, da, trecută,
Ionele, haide meu, Punctul 1 sau Procesul verbal. Procesul verbal. cine e pentru? Trecem la punctul 1. Domnul primar. Ce mă întrebați? S-a pus pe ordine de zi. Nu am să discute de treaba respectivă, nu? Prima dată să Punerea pe ordine de zi a proiectului respectiv. Această ordine de zi să nu... S-o intrat direct în dezbaterea lui. Da. Așa e. Dacă vreți să se discute pe el, deci trebuie să fiți de acord ca să intre pe ordine de zi și după aia să discutăm pe el direct, să nu mai... Da. El oricum va fi la cronologic ultimul. Spune la vot cine e pentru. Pentru ordine de zi. Așa, s-au întrebat și ordine de zi. Aia e. Atunci trecem la punctul 1. Domnul primar. Aveți ceva nelămurit? Sunt nelămuriri, ce se pune la vot, aveți discuții? Spune la vot cine e pentru. Mai departe, punctul 2. Trecerea bunurilor. Ce să prezint eu? Da. Explicațiile. Deci avem o adresă de la notarul public în care ne solicită, pentru că atunci când s-a făcut, ajungem la planificarea aia care am făcut-o luna trecută. Nu? Au fost 3 trupuri din care 2 apare în domeniul public. Apar în domeniul public datorită faptului că ordinul de prefect cu pășune au venit după ce s-au realizat investiții și nu știu ce s-a făcut. Pentru aia au rămas acolo. Ăștia de la OCPI zic că pot să rămână și așa într-un cadru mix, dar notarul nu mai auzit de chestia respectivă. Deci să fie și domeniul public și privat. Și atunci trebuie să fie un singur domeniu pentru să se formează acel grup de terenuri. În 3 bucăți să se facă unul singur. Deci asta o cerut notarul la Consiliul Local. Deci noi trebuie să îndreptăm chestia respectivă. Dar atunci, că așa merge, pe viteză, topograful respectiv care a făcut măsurătorile nu au făcut, nu s-a uitat să vadă când CFO acolo 2 domenii, unul public, unul privat și mi-am dus așa cu el. În bază la hârtia făcută de ei și aprobată de OCPI. Și notarul nu dat voie. Domnul primar a fost să semnează acea lipire și s-a sesizat tot OCPI-ul, culmea, de la Chișinău Criș, în faza respectivă. Da? Acum trebuie trecut în domeniul privat, pentru că așa e ordinul de prefect. Deci pășunea, efectiv, în efectul legii, trece în domeniul privat, nu în domeniul public al comunei. Atât. Și gata. Asta e. Pentru asta s-a promovat proiectul ăsta de hotărâre. bucata aia acolo unde are el parcare. Da, Nu, ale de care am discutat data A trecută. fost și bazinul ăla și ce are acolo. Ale 3 bucăți care îți date la acolo acum, sunt investiții pe ele. Numai că sunt rupturi din... Nu, aia nu stânga, nu, e partea dreaptă. Nu, că pentru că partea stângă, tot ce pleacă acolo e în în astea, da. E zona industrială, da. Deci sunt niște chestii, cum să zic eu, juridice și tehnice, atât. Nu afectează, nu știu ce, bugetul, nu afectează nimic. Mai este ceva discuție, putem pune la vot. Cine e pentru? Și mai Stai, târziu, dacă că mai are... și mai târziu, tot la Consiliul Local să facă un deci nu se poate face absolut nimica, nici într-un domeniu, nici în public, nici în privat, fără acordul Consiliului Local. Prefectul nu poate da ordine afară legii, spun.
poate. Așa că nu mai pune discuția cu prefectul. Fără prefect. Cine o să dă prefect ceva? Prefectura răspunde de aici. Ce prefect? Ordinul de prefect să comaseze. Ordinul de prefect privind pășunea. Da, dar nu se comasează cu privatul. Cu privatul nu. Cum să nu? În domeniul privat, nu cu privatul ca persoană fizică sau juridică. Nu la asta vorbim. Vorbim de domeniul unei comune. Deci pășunea, toată pășunea, nu numai avarea, îi dată prin ordin de prefect. Asta spun. Și voiam ca să facă o asemănare între cei trecut acolo, că două bucăți în domeniul public, să treacă în privat cum e normal, cum e toată pășunea. Dar cum și-a permis cineva să facă în domeniul Legea. public? Legea și-o permis. Legea 18. La Privat să fac, nu. La asta cu construcțiile. Acolo, înainte de emiterea ordinului de prefect, s-o dau de Consiliul Local în concesiuni. Se poate, dacă e concesiune, nu s-o făcut nimic. O să mai verificăm să vedem și chestia asta, în ce condiții s-a dat și cum s-a dat. Că altul nu poate să miște un pai, nu poate să miște un pai că nu s-a aprobat. În licitație publică s-o dat din 1990 și ceva. Exact, în 1000. Deci când, în 1990 și nu știu cât a fost și Nucu implicat cu el. Dar atunci s-o dat. Asociat. Nu. Asociat. Da, asociat. Exact. De atunci s-o plecat. După aia ei s-au despărțit, Deci de atunci, de-aia au rămas așa. Deci să înțeleg că pășunea se poate construi pe ea, dacă... Nu vorbim de pășuni, ci vorbim de... Păi nu, dar cum nu vorbim de pășuni, nu? Cum adică? El are voi, el speleam. Da, să vorbim de terenul care e deja lare, care e deja lare acolo. Ce alare? Păi de la tatul sau de acasă? Petre. Așa cum ai tu... Cum? Așa e, băi, omul. Așa i-am dat noi în concesiuni, i-am dat Petre. Bun. Și ai mă el veni și vezi că e și terenul în spate tău. Ce te poți vezi și tu? Nu, terenul... Ce că ai comentat ce se domnule? Terenul lare, Petre. Petre, terenul lare. Trebuie și contractul are de cât plătești pe anul. Asta e altceva. Nu vreau să plătești pe ăla. Și vedem cât plătești tu bani și cât plătești el. Asta e altceva, De ce nu Petre. chelești de treaba asta, mă delică? Că am înțeles că tu ți-i tu mlăgura mult. De ce nu chelești? De ce de problema asta? De ce nu chelești? Numai de noi. Deci în situația asta eu nu ai bătut sau ce? ăsta. Sau ce suntem noi? Voi trebuie să cotizați, aia trebuie să faceți. Nu se vă interesează alții trebuie. De ce? Că tu ești mai vechi și cu ani. De ce? Domnul președinte, filmează domnul cetățean aici și nu are voie, dacă nu... Dacă nu-i voie, nu-i voie. de care nu te știi. Ăștia la care ne faci tu acolo, cum îi cheamă, agenția aia de protecția datelor. Deci n-am voie să mă filmez. O să te iau de capă. Cu mine n-ai voie. Păi da, pe Aleși, nici pe Petra, nici pe Dele. Nu are legătură. Ședința publică, te uiți în codul administrativ și spune care e caracterul public al ședinței. Astea o să le discutăm și cu mediul Consiliului Local. Ședințele Consiliului Public. În timpul pandemiei a fost. Nu are legătură până acum. În timpul pandemiei nu a fost publice. O să discutăm în final ce înseamnă ședință publică. Nu ești privat, că nu te fie clar. Legea spune Nu mă clar. filmez. Nu, dacă ești nu ești pe persoană Nu-i voie așa ceva să se filmeze. E voie să se înregistreze ședința de Consiliu Local de către autoritate, atenție, de către autoritate, dacă se specifică în regulamentul de organizare și funcționare Consiliul Local, iar la cerere acea înregistrare se poate da pe internet. În mediul online. Și gata, nu discutăm altceva. Dincolo scrie că ședința e publică. Se poate să e public filmare. Păi domnul Hornea, da, ești tot ce că e publică. Adică sistemul Parlamentului poate să fie în direct. Sistemul orașului, Consiliul Local a făcut nu se poate. De ce? Discutăm de Consiliul Local. Pentru că Parlamentul are un alt regulament de organizare și funcționare. Am înțeles. Cine face regulamentul de întrebare? Cine îl face? Local, cine îl face? Consiliul Local. L-ați făcut? Îi făcut. Și l-ați făcut să nu fie voie să fie dat așa ceva pe când a pus de partea organizației. Nu știu când. Uite pe acolo să vezi că e acolo. E pus, asta e pus. Dar nu se face așa ceva. Aici treaba ta. Dar domnul aici e public. Citește mai acolo. Păi dați spus acum. Dar n-ai voie să filmezi, ai înțeles? O să vedem ce va spune organele drept. Parcă am fi la noi acasă, nu filmăm, nu dăm odată ce suntem în public, domnule, nu. Vorbim pe lângă treburi, nu vorbim minuni, nu vorbim prostii, așa mai departe, cum? Vorbim tot interesul oamenilor.
Bă, nu aveai nimic de ascuns. Nu e nimic de De ce să nu se dea atunci? De ce? Care e problema? Nu văd. De ce nu se dea? Pentru că nu se consemnează tădriculos. Ce să dezbate aici? Cum să nu se consemnează? Procesul verbal de Nu e ședinței adevărat. trecut pe Citiți procesul internet. verbal de decembrie și uitați-vă la filmare, că și-a fost făcut. Dar Și nu vedeți ce discutăm cu filmarea aia. Oricum o să fie consecințe cu filmarea aia. Nu. O să Deci, fie, sigur. nu, bine. Pentru voi. Pentru noi. Nu, dacă va fi pentru noi sau nu știu de cine. Vom vedea. Da, mai sunt discuții la... La punctul ăla ce vreau să întreb. Deci dacă se filmează, eu mă retrag din ședință și continuați fără mine cu toate consecințele de rigoare care vor fi mai departe. Domnul președinte. Deocamdată Consiliul Local e Forul Superior în Comuna Pateu, nu secretarul primăriei și așa mai departe. Să-ți zic mai multe. Dacă nu-i legal, Înseamnă Consiliul Local, înseamnă că la ora actuală Consiliul Local e legal la Pateu, cu zero la ce e aici? Ce e aici? Dreptul la informație de ce nu poate fi. Drepturile de la informații de interes public sunt prevăzute de lege. Dar e public aici, nu-i privat, aici nu-i privat nimic. Public, haide să citim atunci legea. Hai să dăm drumul la ședință, lasă legea acum, că nu... Cum vreau să legea că suntem întreruți aici de cetățeani? Nu mai filmați până când avem voie ca să poată Ce, fi. cum adică Președintele sunt... Domnul secretar, Ce lucrați la secret aici, care de ce n-aveți de ce? Domnul Bene, cheamă poliția să scoată afară, că nu mai are rost. Adică, fără, el vrea să filmeze, chiar dacă președintele spune că nu. Consemnați în procesul verbal că noi voi până când avem dreptul să filmăm, atunci filmăm. Dacă să-și asume fiecare responsabilitate ce face. Păi nu, că trebuie trecut în procesul verbal tot ce se discută, aia e treaba. Hai, nu se trece. Domnul Boz, așa e calea instanței. Dacă nu-ți convine ceva, dă în judecată. Asta e treaba noastră, dacă credeți că v-am încălcat ceva. O să fie, da, o să se dea în judecată, eu personal. O să știți. Eu în calitate de cetățean, de funcționar public. Da. Mai aveți discuții pe punct? Că mai departe? Atâta vreau să spun legat de domnul Malița. Bineînțeles că spus aici ca să fiu obiectiv în primul rând și să apăr interesele cetățenilor și în speță interesul primăriei în cazul ăsta. Dar acolo nu e vorba de alt teren, de pășuni, ci un teren care deja omul îl are dat în concesiune. Doar că o parte de el e în proprietate privată a primăriei, cealaltă e în public. Asta am făcut noi să unificăm. Întrebarea mea ai fost domnul primar la notar și nu te-a lăsat să semnezi ce? Ai semnat până ai dat lipit.